Ok, Bobo, momentul adevărului. Power to the Shield, Ravager și cine mai era, mă? Mai era o formație de asta de senzație. Hai să vedem. Cred că o să pice de vreo 3 ori sau 4 ori Beast-ul, că e la 15%. La ce sper? La un Scientist de 5 stele și la un Shuri de 5 stele. Let's do this shit. Și prima catastrofă, 3 stele, un hand, of course, așa erau și ăștia, hand-ul, da. Cum de? Și Cree, am uitat de Cree, de hand. Tât, nebună. Îl aveam deja. Încă un hand, merge treaba piesă. Shield-ul, pe cum, nu? De la 2 la 3, atât. De asta aveam nevoie. Hai să vedem. Încă un hand, dar bine mă, cum? Tocmai ce l-am luat deja. Dublură de 3 stele, superb. Aimu, mă, Aimu, ăla era. Îl am de 4, mersi frumos. Shield-ul la putere, Shield-ul forță. Colossus. Ăsta Colossus, Cyclops. Ăla-i, mă, nu știam eu. Deci nu am, nu se știe când o voi avea vreodată. Hai că ăsta mai e utilizabil. De la 3 la 4 stele. Bun. Măcar o treabă. Un Thanos de 4 când o să ajungem să-l avem. Îl am deja, mersi frumos. Și? Atât, mă! Cum, mă? O aveam deja de 4 stele, că na. Shield-ul e bază. Îl am, tati, și pe ăsta. Las. Shield. Deci eu cred că îmi schimb numele la joc în Shield. Shield Strike Force. Când o să-l am și pe ăsta. Dar oricum, bun. Și un shield de plecare, hai. Un Cree, atât. Ala a fost. Hai să văd dacă am... Să văd dacă am destule pentru... Da, se pare că am. Hai să vedem și pe ăsta. Hai cu Shuri. Shuri! Sau Scientist Supreme. Putu-ți rescue-ul, măta.